Fraților, astăzi suntem alături de David. Salutare! Și azi vom filma Rivals. O să ne jucăm, din păcate el este noob, dar Nu-i nimic. o să ne jucăm 1 vs 1 doar cu random. Hai, vino aici. Așa. Nu-i nimic, fraților. Dă-i pe random. Oricum învățăm. Se doar fraților. Oricum Dă-i pe învățăm. random. Învățăm. Da. Eu din prima Pe bridge ne-a dat. Uite, acum trebuie să apeși doar pe random ăsta. Ok. Și tu trebuie să mă omori pe mine și pe tine. Da, m-am prins și care este. Vezi că sunt pe în spate. Unde te-ai dus, mă? Ce fac mă asta? Ok. Trage. Nu cu arma aia, că aia armă. Aia nu e armă. Da, asta e armă. No way. Deci no way că a câștigat prima rundă. Mi-a picat și mie arma. Oh! Lui pica sniper. Hai, acum trebuie să ne batem. Nu mai e aceeași armă, ca să știi. Mi-a picat mie arma asta. Știu, ia să iau cu grenada. M-a orbit. M-a orbit. Nu văd nimic. Gata, acum văd. Hai, 1 la 1. Jucăm doar 2 meciuri. Pardon, jucăm doar un meci și după jucăm în echipă. Doar un meci, așa, 1 vs. Picat o drujbă. Să vezi ce să fac. Și mie tot drujba mi-a picat. Ne batem doar cu drujba? Bună idee. Ne-am dat unul la altul. Filmează pe YouTube că e YouTuber. Am uitat să dăm random amândoi, scuzați-ne. Mi-a pic. Acum, hai tot cu drujba. Bou! Hai cu drujba. Yo! Hai cu drujba. Acum, Cu drujba. auzi, vezi că apasă sună ta. Știi că mă mori. Câștigă David, no way. Nu mă spune că mă bate un noob la Rivals. Credeam că o să fie troll. Ok. L-am orbit, s-ar putea. Ok. Am acolo bombă. Mi-a iubit cam și eu. Ok. Nu mai căzut. Ai arme noi acum. În fiecare rundă trebuie să ne schimbăm armele. Random, nu? Sau cum trage asta? Ia fii atent, mă! Gata, mă, gata. Ok, ți-am dat 60. Nu. Ți-am dat cu arcul. E cam bun arcul, eu nu știam. Mi-a dat și mie arma ca... Bravo. Ai învățat și tu. Dar ce e cristalul ăsta? Păi tu trebuie să mă omori acum. Ăsta teleportează. E un ender pearl. Nu poți să-l dai în continuu, din păcate. M-a bătut. Nu pot. Stai că mă activez. Ia am asta de săritură, ia. Ce-am făcut? La al meu pică Grand Launcher. M-a bătut un noob la 1 vs. În fine, hai să ne jucăm în echipă acum. Iată și zicea toată lumea că fi noob, nu? Oricum, unele meciuri am lăsat, dar nu contează. Asta a fost doar așa pentru videoclip, oricum. Acum hai să jucăm un meci de 1 vs 1 și după încheiem videoclipul.
Deci acum, dacă ne aud abonații și bine scuze, ne vom juca un meci împreună. Da, poate chiar două. Poate Dar chiar am o două. întrebare acum legată de tine. Care? Vom alege din nou arme random? Nu, acum Păi tu nu mai iei toate armele din joc. O să le ai doar pe alea principale. Eu le-am pe toate din joc. Că eu le-am cumpărat. Dai pe arena, să ne jucăm pe arena. Pentru că a fost meci random, a fost și toate armele. Nu? Da. Ok și ok. Rivals. Gata, am sfârșit. Ai grijă. Știi unde e? E lângă tine fata? Nu, ce fată? Asta că se ascunde. Uite cu Nu. După ce... Hai, bate. Ba, Bravo! da! Am câștigat noi! Păi dacă noi suntem cei mai buni? Exact. Dar unde ne alegem armele? Că aici ne-a dat aceleași arme. I-am bătut pe amândoi dintr-o dată. Dar aici ne-a dat aceleași arme. Măi. Păi tu ai doar armele principale. Ah, Eu le-am pe toate. am înțeles. E grenada asta. M-a bătut. Ai grijă. Hai să vedem. David e pro, da sau nu? Ok. Și o să lovesc așa. Și o să dau și așa. Hui. Nu, aproape că am murit. Stai, n-am murit. Șor. L-a bătut, săra. Dar în fine, hai că putem. Avem multe șanse. Nu pe ăsta. Și am căzut la pământ. Nu știu dacă abonații știu vorba aia. Ai căzut la pământ. L-am bătut. Lasă-i, Mihai. Cred că mai jucăm doar meciul acesta. Acum hai să vedem. Ia uite-mă pe ăștia. Mort unul. Mort al doilea. Da. Hai că mai apucăm doar un meci. Noi jucăm și noi un meci. Cel mai bun, nu chiar cel mai bun duo. De ce ai scris JJ în chat? GG se pronunță. Nu se Adică zice good JJ. game. Good game. Bun meci. La asta se referă. Nu ne-a băgat. Stai puțin. Că trebuie să fac ceva. Că trebuie să fac ceva la antrenamente. Ai sunt antrenamentele? Da. Ești. De acolo te antrenezi. Are unde antrenat? Teleporting. Ne bagă imediat. Să dai tu pe arena. Arena, gata.
Dar știi ce îmi place mie la arena? Vrei să zic? Ce? Chiar vrei? Da. Pentru că e decorată de Crăciun. Pe toate mapele sunt. Serios? Da. L-am dus pe unul. Ia, tragi. De unde are level 24 și are sniper? Și de unde are win streak 10? Mihai, Bine. îți zic eu, există doar două variante. Ori este creatorul jocului și are așa, ori este hacker. Eu știu alta. Care alta? A primit gift de la un om sniperul și are un alt cont. Și e hacker, că îi merește fiecare hit. Încerc mai bine cu grenada sau cu pistolul? Hai cu pistolul ăsta. I-am dat 100 de damage. Da, vezi că e foarte... Dă-mi. Acum trebuie să știi și abonații, că ăștia sunt mai buni decât noi. Nu? Am luat eu acum. Bă, dar ăștia au un streak prea mare. Eu cred că ăștia sunt hackeri. Oricum, chiar dacă a luat Mihai, tot l-au bătut. Ăștia sunt hackeri 100%. Păi ce ți-am zis eu, dar nu mi-ai ascultat? Ia uite, mă. Bun. O, nu. Easy. Am bătut și nu prea pot să zic bet. Dar când nu doresc niciun? Dar întreb și eu. L-aș bate pe ăla de 20 înainte, că le-i enervant. Văd, mă, Bun, 50. Vai, nu, dracu de... N-ați auzit nimic. Ăla scoși pe el gura puțin. Da, că sunt nervos, S-ai că enervat. tot că ăia sunt hackeri. Vă zic eu, dacă vă jucați rival și unii sunt prea buni, vă zic eu, garantat sunt Păi nu, hackeri. ăștia au level prea mare, de asta sunt hackeri. O să mă moare pe mine. Bravo. Hai că te Ai omoară. grijă. David, ai grijă. Unde? E mă. M-am omorât a mine. Acum trebuie să știe și abonațiile cazurile noastre că ne-a dat cu hackeri. Ok. Nu l-a bătut. Yes. Mamă, din păcate, meciul acesta va fi pierdut. N-avem ce să le facem. Am omorât pe unul. Papai. Nu tatai. Bă, tu m-ai omorât pe mine? Nu eu. Am omorât pe aia doi. Ah, Hai că putem. De cum i-a dat hit-ul? Cum l-ai merit? Pe mine o să mă moare. cum adică eu? Cum am venit? M-am omorât. Da, o să ne bată. Da, ne-a bătut. Bă, mă duc să mă joc aici. Și asta a fost, am pierdut aia e. Data viitoare vom încerca să facem un videoclip Da. mai tare. Da. Și asta a fost, la revedere! La revedere.